Bună ziua! Asta este primul meu gameplay și primul episod pe care îl fac din Quest. Sunt un gamer începător, dar în timp o să învăț. Sper să nu vă pară prea rău că vă uitați la mine. Nu știu ce să vă mai spun. Îmi înregistrăm împreună, zic eu. Imediat. Haide, bine. Cred că o să am nevoie de mâncare multă. De foarte multă mâncare, de fapt. Așa. Bă. Cum era prins acolo. Așa. Asta este questul și am niște achievement-uri pe care o să trebuiască să le fac. O să le las în descriere și pe măsura ce fac câte un achievement o să pun acolo lângă achievement făcut. Hai, măcar un stack. Da. În legătură cu seriile, seria nu o să fie doar un quest, adică o să fac și alte serii, o să fac minigame-uri, o să fac LOL, o să fac Hunger Games, Hide and Seek, diferite, uitați-mi skin-ul, e șmecher skin-ul, ochii nu i-am făcut bine, dar restul e șmecher. Așa. De asta o facem crafting. Table, ok. O să-l pun imediat după ce. Ok, sapling. Dacă am învățat ceva în Minecraft de când joc, am învățat să-mi fac casa exact unde mă dă la începutul hărții. De ce? Pentru că după aceea îți este mai ușor atunci când mori, te va da direct acasă și nu poți să te pierzi casa. Da, să mă gălăm puțin pe aici. Așa. Frate. O să iau și achievement, getting good. Acum am găsit și eu. Ce enervează chestia asta. O să facem și o casă
o jucase suspendată, pentru că e unul din achievementuri. De asemenea, o fermă suspendată. Multe alte chestii foarte șmechere. Asta să facem și o ușă. Asta de ce am aruncat în stack. Frate, iar se blochează, iar. Nu știu, frate, are momentele lui când se blochează. Sper să nu vă deranjeze prea rău. Așa. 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 Și așa. Așa, asta e bine. Așa, crafting table. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. Pardon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Așa. De ce facem 5 chesturi? E șmecher. Pentru că imediat să pun ce și acolo. Văcuță, vină tu și dăm văcuță. Bine, bravo. Mi-a dat 3 bucăți de mâncare, este boare. Așa, să ne continuăm construcția. Vreau să fac seria asta lungă, foarte lungă. Știu că în casă nu o să existe geamuri. Cer nu știu de ce nu o să existe geamuri, dar nu o să existe. Nu-mi place ideea de geamuri. Se pare. Așa, frate, hai să terminăm o dată casa asta. Nu știu dacă episodul ăsta sau episodul viitor o să și minerim. Cred că episodul viitor mai degrabă. Da, o să fac episoade cam de 18 minute, hai poate mai puțin. Depinde, ca să fie mai multe, înțelegeți. Poate nu pare corect, dar este. Să sperăm că o să ne înțelegem bine. Nu o să mai am atât. X ca să spart toate alea. Ceea ce e destul de nasol. What the fuck? What the...
Gata, am văzut de unde s-a stricat, gata. Mă miram eu de ce e așa, frate. Și o să vină o noapte grea și eu n-am unde să mă pun din cauza acestor. Ai, frate, nu acum. Nu acum, frate. Băi, asta e tu un pic așa, options. See the settings, mode, deci stau pe mode, frate. Bright. Aoleu, mult mai bine. Așa, 32. Acum o să fac încet pentru că nu mai am X-ul, o să fac foarte încet. Ca să nu greșesc și să trebuia să sparg. Deci e o chestie logică. Logica e logică, frate, n-ai ce să-i faci. Deși nu ești șmecheră. Logica nu e șmecheră, să țineți minte de la mine. Logica e nașpa, frate. Zic și eu. Deci eu cu niște prieteni ne chinuim de vreo 3 săptămâni, frate, să reușim să începem o serie în 4, frate. În 4. Nu ești șmecher să faci o serie în 4. Nu știu ce va fi încă, sper că voi face Skyward, eu așa aș vrea Skyward, e șmecher, frate. Skyward e chiar șmecher, dar banul îi merge la serverul celui care filmează banul, are timp ba unul nu are timp, da, ba probleme de-astea. Anormale, dar totuși normale. Nu știu. Bam. Cum le-am pus așa și... Bam. Ok. Acum... Bun, mai am... Bun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 4. 4. 3, 4. Așa. Deci mi-ar mai trebui probabil. Așa. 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 Mai fac unul. N-am ce face acum cu dumplings-ul. De-aia fac atâtea chesturi, dar bine, nu numai de asta. Că am ce face cu ele, dar se par mai folositoare în sensul ăsta. Ok. Aici o să las blocurile. Ok. Nu stai, că am de făcut unelte. Stai, nu ne grăbim, nu? Nu ne grăbim. Bam, ok. Bam. Ok. Așa. Bam. Așa. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Bam. Ăla-i. Așa. Dăm pickaxe. Chestii, așa. Ciuc, o sabie. Ciuc. Cum arată Wooden Sword pe... Vedeți cum arată Wooden Sword pe textura asta?
E șmecher, frate, unde să nu știu, asta zici că dai cu buză, știi? Adică cred că o să-mi fac unul de somn mereu. Nu, frate, asta nu e deloc și nici asta. Frate, uite, pentru sapling-uri o să fie asta, frate. Și pentru bețe. Bine. Asta are logică. Pentru chestii diverse va fi ăsta. Asta va fi pentru mâncare și ăsta va fi pentru unelte. E logic, da? Mă bucur. Așa, bam, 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 bam. Ok. Ok, să vedem câți zombi pe afară. Ok, am văzut un zombie. Asta nu sună bine deloc. Ok, știu ce să facem să ne ocupăm dimineața, ziua. Ups, ups. Ok, la diverse băgăm și asta. Ok. Să băgăm astea la mâncare deocamdată. Ok, haide, fă-ți dimineața mai repede. Mi-e și frică să ies, dar voi face totuși pentru voi. Oricum aici am spawnat, deci n-am decât niște unete de lemn, deci coi pasă. Vedeți, stați, decât să mă risc eu cum mă risc acum. Frate, casa arată chiar șmecher. Bă, nu știi să bați la ușă. Intri așa direct. Nu, dacă îți dau un topor de ăsta peste cap. Ți-am zis că nu e bine dacă îți dau un topor de ăla peste cap. Tu nu mai crezi. Păi de ce nu mai crezi dacă eu ți-am zis? Nu m-a crezut, ați văzut ce s-a întâmplat că dacă nu m-a crezut. Așa, încă 2 bulgări. E și acasă, băi. Ia, hai mănânc, hai. Hai, fraiere, mănânc. Mănâncă, după aia dai de mine. Nu merge, bun. Asta arată chiar bine. Ok, haide, să-i dăm drum. O să săpăm aici, deocamdată. Frate. Și asta, frate. Așa. Ok. Am dat de stone. Ok. De fapt, n-are nicio logică asta. Trebuie să fie aici. Iar una aici. Nu, de fapt nu. Să susțin că n-am logică. Stați așa. V-am zis că nu-mi place logica. E, văd eu cum e. Acum haideți să minerim în stilul. Era făcută prostie la început și acum nu mai merge. Dar acum merge, acum l-am făcut bine. Sper. Da, uite, acum e bine. Nu știu. Cred că o să fac niște charcoal. Nu-mi place deloc să fac chestii de-astea. Nu, că n-am murit ăla.
Frate, groapa e chiar șmecheră. Băi, zi, bă, tu de ce nu mori? Bine, fraiere, hai, nu. Tu ai venit la bătaie, nu eu. Deci mama nu poate să spună nimic că te-a bătut, fraiere. Tu te crezi prea șmecher, nu crezi? Ok, am uitat bețele aici, chiar aici, da, da, da. Asta am făcut, da, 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 da. Ok, n-ar trebui să mai pierd timpul să fac chestii de-astea. O să fac bam, bam. Azi, adică nu o să minerez decât în bam, ok, ok. Nu o să minerez decât în casă deocamdată, deci nu am nevoie de chestiile astea, dar am nevoie de ce mi-am făcut un X și nu un pichet, știu. Dar mi l-am făcut pentru că vreau să mă duc să iau lemne ca să fac charcoal, înțelegeți, ca să-mi fac porți ca să pot să minerez. E o chestie logică, știi? Dar na, fiecare cu ale lui, cu logica, v-am spus. Nu știu de ce ar trebui să repet de atâtea ori fițar. Era sexual fițar. Fițar, spiderul. What the fuck, unde sunt? Hai, frate, m-a dat fix lângă casă, frate. Dar vreau în casă, frate, să mă dea. Deci eu am vrut să mă dea în casă, nu lângă casă, frate. Deci am făcut casa prost, frate. Asta rezultă din acțiunile mele. Deci n-a dispărut. Așa. Ia, hai, vină, frate, hai, vină. Vezi că m-ai călcat pe nervi azi. M-ai călcat pe nervi, ascultă-mă. Ascultă tu la mine. Te-am zis și îmi dai și string, că tu ești prost. Așa, frate. Așa, și să iau și buturga asta. Mai bine lăsam monedele astea în cestul de unelte, dar fiecare cu ale lui. Nu știu de ce tot zic fiecare cu ale lui, pentru că e șmecher să zici fiecare cu ale lui, probabil. Ești mai șmecher. Adică nu că ești mai șmecher, că e mai șmecher să zici. Deci fiți atenți, frate. Eu le mai dau o săptămână, frate. Ăla de cu care vreau să fac 4 co-op.